Statele Unite ale Americii au recunoscut că în Ucraina există laboratoare biologice americane. Subsecretarul de stat Victoria Nuland a informat Comisia pentru Afaceri Externe a Senatului că militarii ruși au descoperit laboratoarele secrete în care aveau loc cercetări asupra virusurilor și bacteriilor. Autoritățile de la Washington se tem că forțele ruse ar putea prelua controlul asupra structurilor de cercetare biologică din Ucraina și ar putea confisca materiale sensibile, a declarat subsecretarul de stat american Victoria Nuland. Ukraine has biological research facilities. Ucraina are facilități de cercetare biologică, iar acum suntem destul de îngrijorați de posibilitatea ca forțele ruse să încerce să preia controlul asupra lor. Așadar, lucrăm cu ucrainenii la modalități de a preveni ca aceste materiale de cercetare să cadă în mâinile forțelor ruse. Laboratoarele biologice înființate de SUA în Ucraina au stârnit îngrijorarea comunității internaționale. Prin purtătorul de cuvânt al Ministerului Afacerilor Externe, Zhao Lijian, China le-a cerut încă o dată Statelor Unite să explice acțiunile de militarizare biologică derulate în propria țară și peste hotare și să le supună verificărilor și inspecției multilaterale. Le cerem părților implicate să asigure securitatea acestor laboratoare, în special SUA, care cunosc cel mai bine situația, să facă publică situația concretă a acestor cât mai curând posibil, inclusiv virusurile conservate și cercetările aplicate, a spus oficialul chinez în contextul situației din Ucraina. El a specificat că, potrivit datelor prezentate, Washington, SUA au în Ucraina 26 de laboratoare biologice în care sunt conservate virusuri periculoase. Potrivit purtătorului de cuvânt al Ministerului de Externe de la Moscova, Maria Zaharova, componentele de arme biologice sunt dezvoltate în laboratoarele ucrainene aflate în imediată apropiere a teritoriului rus. 24 февраля, то есть тогда, когда, собственно говоря, началась спецоперация, были уничтожены ими в этих лабораториях особо опасные патогены, возбудители чумы, сибирской язвы, холеры и так далее. То есть такие названия, которые, честно говоря, я даже не знаю, они не в обиходе. Но и с чумой, сибирской язвой, мне кажется, тоже становится все понятно. Subsecretarul de stat al SUA, Victoria Nuland, a declarat în cadrul audierilor din Senat că Statele Unite încearcă să împiedice transferul în Rusia a instalațiilor americane care au ajuns acum sub controlul armatei ruse.